Bună ziua și bine v-am regăsit din nou la Ferma Grădina Bio. Astăzi suntem la o rezervație de animale și, după cum vedeți, aici sunt iepurași ținuți în libertate. Este un țarc foarte, foarte mare, uitați cam atât de mare. Eu o să merg prin tot țarcul și o să vă arăt iepurașii. Aceștia par a fi niște cap de leu. Asta este o femelă, după cum o văd așa. Pa. Încercam să o vedeți și voi, numai eu. Stau afară, în aer liber. Chiar erau câțiva abonați pe care mă întrebau cum ar fi să fie iepurașii ținuți afară. Chiar și domnul Ariel, chiar și eu mă gândeam la ceva de genul. Deci betonat în partea de lângă gard, în rest cu câțiva pomișori și iepurii trăiesc aici fericiți în libertate. În țarcul acesta nu au treabă de căldură, nu au treabă de mâncare. Le arunc aici, după cum vedeți, vegetale. O să observați, eu am studiat puțin înainte toată zona, au găuri, adică vizuin, să zic, prin care ei se mută dintr-o parte în cealaltă și trăiesc așa în armonie. Au și puișori, sunt în acea construcție din lemn de aici. Bine, sunt și oameni aici și de asta mi este puțin mai greu să vorbesc tare, că nu vreau să deranjez. Nu știu prin ce parte să o iau. Cred că o să iau prin partea asta până la urmă. M-am răzgândit. Hai să o iau prin partea aceea, să-i vedeți. La urtății ăsta, o mare ca femeluța. Sunt blânzi, acolo niște copii îi mângâie pe iepuraș. Unul evadase pe aici pe lângă ușă și era fix în zona aceea unde mânca niște mere. Și să vă arăt puișorii. Aici erau mai mulți puișori. Vedeți, unul este aici lângă ușă și se mai vedeau acolo în spate încă vreo câțiva voi, nu știu dacă reușesc eu să prind acolo în spate lângă hrănitoare. Sper să se vadă. Sunt, nu au cum, pentru că și în partea de sus este îngrită, n-am pe unde să bag camera, mă rog, telefonul cu care filmez. Uitați ce fericit sunt aici, dorm la umbră. Până acum îmi bătea soarele în telefon, mă văd și eu mai bine ce filmez. Mai sunt iepurași, ăștia nu sunt toți. Acolo v-am arătat, sunt mai mulți prișori, vreo 4-5. Aici un exemplu de curățenie de la unul la celălalt. Mă rog, a venit un domn care probabil le face curat până mâncarea. Aici mai sunt încă doi care dorm pe margine. Și vedeți, ei trăiesc în armonie aici, adică nu se bat, nu se mușcă, nu au nicio problemă de genul acesta. Deci putem face un țarc în beton pe margine și ei trăiesc liniștiți în zonele acestea. Dar trebuie să fie un spațiu destul de mare. Aici sunt mai vreo câțiva care stau la umbră. Nu știu dacă se observă în partea aceea, cam pe aici, așa. O să vede. Cam pe aici, pe aia degetul meu, sunt găuri destul de mare unde ei coabitează, unde stau. În partea aceasta sunt și păuni. Dar sunt și iepurași, nu știu dacă se observă unul la colțul clădirii, cam pe acolo. Vedem și pe unul cu ocazia aceasta. Pe unul asiatic. Și pe aici sunt iepurași. Vedeți găurile, scorburile, nu scorburile, vizuinile. Am zis greșit. Așa. Erau și pe aici. Țeci, o vizuină destul de mare. Ia uitați, unul evadat.
Asta e evadatul. L-am văzut mai devreme, era acolo la mere. Și el este chiar a ieșit, cred că a ieșit pe sub poarta aceea. Încercăm să mergem după urmele evadatului. Mă văd că stă pe aici, prin preajmă. Încerc să vedem dacă ajung mai lângă el, dacă o fi blând. Nu știu, hai să încercăm, ne încercăm norocul. Nu cred, a fugit. S-a dus. Fugit pe acolo. O să vine sau o să fie prins și adus la loc. Uitați aici alți iepurași care stau la umbră. Au apă aici pusă în vas și suportă foarte bine căldura. Vedeți, mă, că este destul de cald afară, sunt undeva la... alergă după băieță și acela alerga după iepuraș. Cred că pe suport ai evadat. Vedeți aici, nu știu cum să plecă mai de jos, așa, cred că prind mai bine. Pa. Vedeți ce găuri au făcut acești minunați iepurași. Dar ce este interesant, că traiul în captivitate i-a făcut să fie toleranți unul cu celălalt. Adică nu se mușcă, nu se bat, trăiesc la grămadă. Aici se vede un californian, pe aici mai sunt niște cap de leu. Din cauza plasei acestea nu mă focusează foarte bine pe ei, pe iepurași. Dar este de încercat și ceva de genul acesta, adică o volieră din aceasta pentru iepuri. Un pământ foarte blând, opa, vede că bag mâna aici în gard și vin imediat. Nu au nicio treabă cu iepurașii, după cum se observă, sunt foarte liniștiți. Da, au fugit. Să vedem dacă focusăm și pe aceștia. Foarte greu că îmi bate soarele în ecran și nu prea îi văd. Au trecut pe unii pe lângă ei. Ei nu s-au speriat, nu s-au agitat, sunt chiar calmi, liniștiți, ai focus. Așa, cred că se vede mai bine. Mai trec din nou pe unii pe aici. Cred că masculul curtează femeia. În partea aceasta este soare și mi este mai greu să filmez. Foarte, foarte interesant acest sistem. Ați văzut și pe evadat. Așa. Alergăm după pământ și mergem pe partea aceasta. Mai zis, este puțin mai greu să filmez pentru că mai sunt și persoane și mă doresc să le bag în cadru. Întreținătorul care le face curat. Adună paiele. Domnul. Vezi că ei se trag la locuri din acestea mai umbroase, mai liniștite. Pe partea aceasta vin un grup de vizitatori și pot să pun o mică pauză. Am revenit. Vezi ce bun sunt, pun și copilul în mâna pe ei. Mai avem și aici unul. Acela probabil că ar fi mama cu păișorul. Alergă pe aici. Acum nu știu cât de mult au betonat înăuntru, dar probabil că destul de mult, în așa fel încât iepurașii să nu evadeze. Dar ați văzut, un evadat era, îl văzuse mai devreme, era la acea zonă cu... cu mere, dar nu
dispăruse, după care ulterior, când am început să filmez, a apărut și în partea aceea. Nu știu, poate lăsați în comentarii ce părere aveți, ar fi bun un țar de genul acesta. Cred că ar fi doar o problemă cu reproducerea lor, pentru că în primul rând ar trebui să avem un mascul care să monteze, probabil bossul, șeful haremului, care să monteze aproape toate femelele. Și nu știu cât de bine ar îngriji pui dacă nu ar avea ajutor. Dacă cei mici au mai ieșit și să observăm un câțiva acolo, să încerc așa să nu scot pe telefonul. Unul este aici lângă ușiță, ceilalți sunt înăuntru. Mai sunt doi acolo. Opa, focus. Mai sunt doi acolo care, bineînțeles că căldura nu le place foarte mult. Aici doi pe care se uită la ei, cel micuț de acolo. Deci, așa cum ziceam, cred că ar fi o problemă cu mulțirea lor în spațiile astea deschise. Poate doar pe timp de vară ar fi ideal, pentru că nu ar fi probleme de căldură. În momentul în care nu dorești să fie, să se înmulțească, ar putea face două țarcuri, unul pentru mascul, unul pentru femele. Și poți sta foarte liniștiți fără să ai probleme de căldură, de chestiuni de genul acest. Cap de leu foarte frumoși. Altfel cred că s-ar mulți dacă nu ar avea să zic, diferențierea acestea pe sexe. Adică femelele cu masculii la grămadă. Dar, na, pe timp de vară acolo se vede foarte bine o scorbură, o vizuină săpată de ei. Deci foarte interesant și sistemul acesta, în care nu mai ai probleme foarte mari cu curățenia, cu individuală, ci o dată la comun pentru toți. Eu zic că este o variantă destul de ingenioasă, de bună, pe care chiar sincer aș vrea să o încerc și eu. Mai ales pe timp de vară, ar putea sta liniștiți într-un țarc, lângă pomi, sub pomi, dar e problemă că trebuie niște costuri la betonare, mă rog, pe partea aceasta să nu evadeze. Și plasă, mă rog, aici, după cum ați observat, este plasă și pe sus și pe jos, prin toate părțile. Eu zic că ați putea să lăsați comentarii dacă ați vrea sau vreți ca eu să fac sau altcineva să facă așa ceva. Aici e foarte greu de filmat din cauza plasei acesteia, că nu mă pot apropia foarte, foarte mult de ei și probleme cu zoom-ul. Uitați vizuinele, să văd și pe partea aceasta destul de bine, în zona aceea. Și acesta o rasă destul de interesantă. Cred că e un pitic cu din acesta, cum se cheamă, cu... Hai, ce lapsus am. Ceva cu ii. Pitic ioc. Ioc, cred. Pitic ioc. Da, vedeți, ei prefer zonele umbroase, scurma acolo să fie mai ud, pământul să fie umbros, să fie lângă pom, lângă o construcție. Da, eu vă mulțumesc frumos pentru faptul că ați rezistat și faptului că nu pot să fac zoom-ul foarte bine la videoul nostru.
Vă aștept cu drag și la un nou episod și vă urez ca de obicei o zi excelentă. La revedere! Nu uitați de un like dacă doriți să ne susțineți. La revedere, dragi prieteni!